Da. Eu? Pe conturi? Pune pe ce conturi vrei, că începe nebunia. Ia să vedem dacă a început. Hai că începe. Hai să vedem. Dai să mă văd eu mai întâi. Ia. Bună ziua. Distribuiți. Nici nu vă închipuiți unde mă aflu. Dar este inimaginabil în ce hal arată drumurile. Vreau să vă arăt dintr-o frumusețe răpitoare pe cheile Bicazului. Ajungi în Gheorghieni. Așa. Dă-i drumul și stai să vezi Acuș. Hai să vedeți ceva. Gheorghieni, oraș. Țineți-vă bine. Orașul Gheorghieni. Evident. Stați așa. Stai, trebuie să merg eu pe banda mea, da? Ia fiți atenți. Pe banda mea așa. Eu nu pot să merg cu mai mult de 1 la oră. Gheorghieni, un oraș al UDMR-ului. Au, pe aici nu pot să iau, că-i gaură. Gheorghieni, fraților. Ăsta este Gheorghieni, mâncava tata. Și întreb și eu UDMR-ul. Cât vă mai bateți, mă, joc de etnicii voștri? Cât vă mai bateți voi joc de etnicii voștri? Ne venim dinspre... Ia uite. Dinspre Bicaz... Cheile Bicazului, o frumusețe, unde n-ai pic de semnal. Unde a fost ras efectiv un munte ca să-și construiască unul dintre hotelul și niște camere supraetajate. Mai dau eu o raită pe aici și filmez. N-am avut semnal, pic de semnal special. Știți cine mi-a zis de muntele ăla? Un secui. Un secui și o doamnă secui, care mă iubesc și mi-au spus: Doamne, nu vă mai luați după nenorociți ăștia la televizor, veniți că vă iubim, noi secuii vă iubim. Și eu vă iubesc, oameni buni, că suntem români cu toții. Trăim aici în țara asta, indiferent de etnie. Uitați-vă, fraților, ce e în Gheorghieni. Fiți atenți aici. Fiți atenți, fraților, că vă luați cu mâinile de cap. Frate, n-am cum. Ia. Uitați-vă și voi. Uitați-vă ce e în Gheorghieni! Alo, UDMR-ul! Ia uite aici! Domnul Grindeanu, n-ai voie să vii pe aici, frate? Ia uite aici! N-ai voie să vii pe aici? Mi s-au plâns etnici maghiari, secui! Dar cine nu s-a plâns, fraților, pe aici? Aha! Zice că așa sunt de ani și ani de zile. Se facă, lucrează, totul este un dezastru. Și-au rupt oamenii... Ai de capul meu, stai că ne răsturnăm. Și-au rupt oamenii mașinile pe aici. Mi-au zis: Doamna Diana, evitați Gheorghieni. Stai, Doamne, un pic, eu am fost acum vreo 20 de ani în Gheorghieni. Cum să... Deci ăsta e oraș, frate. Ăsta e oraș. Uitați-vă ce e aici, nici la țară nu vezi așa ceva. Uitați-vă ce e pe drum. Da? Uitați-vă ce-i pe drum în Gheorghieni. Deci se răstoarnă mașina, n-am ce să... Mergem cu... cât am? 10 la oră. Ia uite. Asta este România, stat european, membru cu drepturi depline în Uniunea Europeană. O Uniune Europeană în care corupția este la cel mai înalt grad. Uite, bieții oameni, ia uite. Poftim. Ia uitați-vă ce e aici. Bă, dar merg ca să vedeți ce dezastru e. Ia uite.
de mama mea. Totul e așa. E prăpăt și jale. Totul e prăpăt și jale. Ia uitați-vă aici. Că nu pot să merg. A, da, NAF-ul are clădire, frate. Așa. Fai de capul meu. Dita-i orașul. Oraș. Oraș, fraților. Oraș. Măcar este steagul României pus. Bun. Bun, deci la cheile Bicazului... A, stai că iar e drum de ăsta. La cheile Bicazului am stat de vorbă cu doi secui. O doamnă și un domn. Până în 50 de ani. 40 ceva. Și se plângeau de UDMR și îmi spuneau că secuii nu-i mai suportă. Doamne ajută Maica Domnului! Ia uite, uitați-vă ce e aici. Uitați-vă ce e aici, Gheorgheni. Da? Harghita. Unde ai prefect de la UDMR, primar de la UDMR, Consiliul Județean UDMR, totul e UDMR. Ceasă cumă pentru etnicii voștri. Ceasă cumă că-i toată țara făcută praf. Dacă toți sunteți atât de mari și tari, păi de ce nu ați săcumă pentru etnicii voștri maghiari un lucru bun? Nimic! Și îmi spuneau oamenii că sunt ținuți în sărăcie, ba mai mult! Când era Țanțoș Barna, ministru la mediu, imediat la secuii de acolo, de la, de la cheile Bicazului, le-a trimis corp de control. Au și oamenii de-astea de vânzare obiecte tradiționale și românești, și secuiești, și ungurești, și de toate. Uitați-vă și voi cum arată, fraților, Gheorgheni. Uitați-vă și voi, oraș. Oraș în Harghita. Praf și pulbere. Uite. Praf și pulbere. Îmi sare naiba și telefonul. Voi înțelegeți că am vrut să vedeți cu ochii voștri, să nu ziceți că mint eu. Poftim! Ce dați, mă, maghiarilor? Ce dați secuiilor? Ce dați, mă, etnicilor pe care spuneți că îi reprezentați, domnilor de la UDMR? Voi nu vă reprezentați decât propriul interes. Și povesteau secuii că a trimis Santos Barna, când era la mediu control, să închidă și să-i amendeze pe toți secuii care vindeau acolo la cheile Bicazului. Și s-au judecat oamenii că îi amendaseră, le închiseseră firmele. Bă, fraților, voi realizați UDMR-ul secuiilor. Și s-au le-a făcut dosar penal și aveau toate actele ca lumea. Și s-au judecat și de-abia în instanță, instanța le-a dat dreptate. Bă, fraților, uitați-vă, băi, fraților, ce aici, vă rog eu frumos, fieful UDMR, ia uite aici, uitați-vă ce aici, fieful UDMR, fraților, nu pot să merg, frate, mai mult de 20 la oră, nu pot, nici dacă vreau, Gheorgheni, e posibil așa ceva, bine că scrieți în ungurește, și dacă scrieți în ungurește, ce? Uite, sus! Și scrie, frate, acolo, Selilov, Ajunep, nu știu ce. Totul e în maghiară. Tot. Și ce faceți, mă, pentru etnicii maghiari? În afară că îi aburiți, că vai, vorbiți în maghiară. Bun, și? Cum arată drumurile? Prețurile sunt la fel? Niciun etnic maghiar sau secui nu plătește mai puțin ca un român sau sârb sau turc sau tătar ce trăiește în România, machidon și așa mai departe. Toți plătim aceleași nenorocite de taxe. Pă toți ne-au nenorocit. Iar UDMR-ul e la guvernare de 34 de ani. Ia uitați-vă și voi cum arată drumurile în Gheorgheni, județul Harghita, județ UDMR. Uitați-vă, fraților, ce e aici. Posibil așa ceva? Uitați-vă și voi ce gropi. Uite, ce scrie acolo? Scrie Gheorgheni, ia uite aici. Ia uite aici. Gheorgheni, ia uite, Gheorghe, mă rog, ce scrie acolo,
Doamne, Maica Domnului! Deci cum intri din neamț în Harghita? Hai să mă vedeți că m-am enervat. Deci pe cuvânt, n-aveam chef de niciun like, n-aveam chef de nimic. Am și eu gândurile mele, problemele mele. Bă, frate, dar când am văzut ce e venind din din neamț, de când am luat-o special pe cheile Bicazului, chit că durează mult mai mult. Hai mă, câine, dă-te la o parte. Așa? Băi, da, credeți-mă, când ai intrat în Harghita, știi că e Harghita. Praf și pulbere toate drumurile. Praf și pulbere toate drumurile, fraților. Toate reclamele aici sunt în ungurește. Nu mai e română și maghiară. Nu. Băi, nu-i normal. Suntem în România, cu tot respectul pentru frații noștri maghiari secui. Nu se poate. Suntem totuși în România. Ia, hai să vă mai arăt. Am intrat în Joseni. Da? Scrie în ambele limbi. Bun. Ok. Drumurile sunt praf. Praf și pulbere. E o sărăcie lucie pe aici. Ce-au făcut UDMR-ul pentru eticilor maghiari, în care îi bagă și pe secui? N-au nicio treabă. Chiar vorbeam cu domnul respectiv și îmi spunea: nu suntem, doamnă, maghiari, iar UDMR-ul ne-a mințit. Ne-a mințit pe toți și ne-am dat seama. Vă urmărim cu toții. Fraților, știți ce-i la lacul roșu? Serviciile secrete ungare, care au pus mâna pe tot. Pe absolut tot. Cum, mă? Te apuci și tai un munte ca să faci tu un hotel, pe bune, și să faci niște apartamente de-alea suspendate, cum am văzut noi, cum vedem pe TikTok. Știi? Când stai și... Uite ce e aici. Băi, fraților, explicați-mi și mie. Cum naiba UDMR-ul ăsta de 34 de ani la guvernare, pentru că are secretar de stat, are, nu știu, 100 și ceva de secretar de stat, de ăștia adjunți, de băgați în guvern. Deci sunt la guvernare. Nu sunt cu miniștri, dar secretar de stat au o groază. Și director de cabinet și ce vreți voi și ce nu vreți voi. Îmi pare rău că n-am avut la cheile Bicazului semnal să vă fi făcut un live de acolo, să fi vorbit cu secuii de acolo. Ne-am făcut poze, o să vă pun și poze. Oameni extraordinari care au fost deschiși și au vorbit și au discutat despre neajunsurile lor. Și aici mă uit, casele sunt simple. Nu... Se vede foarte clar că... Poftim. Se vede foarte clar că nu este un nivel ridicat de viață. Sunt case, unele ce zenovate, în rest sunt case normale, simple. Uitați-vă. Am vrut și eu să vedeți că nu e cine știe ce. Pentru cei care nu ieșiți și nu vă permiteți să ieșiți din... Bun. Despre ce vorbim, Clement? Că aveam mai multe chestii de vorbit. Mi-am amintit că de mereu, având atâta influență, dar despre Walter Kovács nu au zis nimic. Nu e etnic maghiar. Deci ba da, este etnic maghiar Walter Kovács. Valer Kovács. Da. De ce nu l-a apărat? UDMR-ul nu are cum să-l apere pentru că are niște secretari de stat și niște directori în Ministerul de Interne. Iar Despescu le dă una după ceafă și nu de alta, se supără serviciile secrete maghiare, ungurești, pardon, serviciile secrete ungare, că nu-i tot una. Știi că în Ungaria etnicii maghiari de la noi nu sunt văzuți bine decât la vot. Tot maghiarii din România ți-au zis. Da, tot maghiarii din România mi-au zis: doamnă,
Ăștia se folosesc. Suntem unguri, noi suntem maghiari. Da, zice, noi nu suntem unguri, zice, noi suntem maghiari. Păi zic, care e diferența aici? Diferența e că trăim aici, zice, și când ne ducem acolo, ne terfeleză, nu ne vedem. Zice, suntem buni doar la vot. Dar și noi le folosim pașaportul, să ne luăm și noi niște bani, niște drepturi. Și dacă vrem să mergem în Statele Unite, să mergem fără viză. Da, ai văzut cum s-au... Ia uite-l, bă! Asta trebuie filmat. Ce faci, bă, nene? Ce faci, mă? Alo? Să trăști! Ho, ho, ho! Ce tare! Am prins-o, mă! Doamne, era să cadă pe mașina mea, frate! Da, deci Valer Covaș, nu știu, mie astăzi mi-a scris că nu a fost dat afară, ci că doar i-au scăzut din salariu. E comunicat al cui? Ministerului, ha, care spune că s-a luat măsura de a fi scos din sistem. Ce scos din sistem? Da. Foarte nasol. Nu știu cum e la ei la Ministerul de Interne. N-am mai auzit până acum comunicat. Nu știu ce înseamnă a fi scos din sistem, pentru că nu există așa ceva nici în codul muncii, nici în legea lor. N-am văzut vreun articol de așa ceva, dar Valer Covaci a fost anchetat acum. Din 2022 până martie 2024 avea câteva dosare bune, cred că și peste 10 a avut. Eu am fost mereu alături de el, m-am dus cu el și la ședințe, ieșeau colegii lui polițiști și eu le făceam observații. Bă, vă, nu vă e rușine să nu stați să vă apărați propriul coleg? Se uitau urât la el, cu scârbă la mine, cu scârbă la el. Zic, păi, frate, zic, ăștia-s colegii tăi, da. Păi, frate, dar ăștia n-au onoare, n-au principii, n-au nimic, n-au și copii acasă care trebuie educați într-un fel. Ba da, am înțeles. Bun. Niciun alt politician nu s-a dus să-l ajute vreodată pe Valer. I-am adus dosarele la Comisia pentru Cercetarea Abuzurilor. A venit Simionescu și a vorbit la Comisia de Abuzuri. Pe urmă m-am dus eu la Ministerul de Interne și am vorbit cu Simionescu de vreo 3 ori. Acum câteva zile am vorbit cu Despescu și când m-am luat de el cu polițistul ăla îmbrăcat în fustă și i-a zis, bă, nu vă urcă, nu-i la noi, în curtea noastră. Păi stai puțin, dar unde e? La locală. Păi și crezi că cineva face diferența între locală și națională? Zi, nu înțelegi că vă știrbește din onoare, din demnitatea hainei voastre militare, în fond și la urma urmei, că e o structură militarizată. Adică tu, da? Tu cu ticologul la motocicletă s-au simțit vexați, nu? Da, da. Ala în fustă nu a vexat, nu, imaginea, nu, poliției. Nu, că nu e de la locală. Adică asta e interesant. E interesant. Da. Deci orice e legat de tricolorul României, da, pe motocicletă a poliției, îi jignește pe polițiști. Da. Dar o panoramă din aia ieșită în fustă și cu unghiile făcute și pe tocuri, că ăla puii mei se duce să facă ordine și disciplină. Nu m-a mai sunat când am semnat, când am live-uri. Nu sunt... ăla nu mai vexează imaginea poliției. Noroc că o vexează Valer Covaci. De fapt, ce a deranjat pe ei, pentru că am vorbit cu mai mulți din Ministerul de Interne, este că, mă rog, ei invocă faptul că Valer a făcut tot timpul live-uri și că a dat din casă. Că în statutul polițistului scrie că nu are voie să vorbească despre problemele interne ale Ministerului Afaceri Interne. Atenție! Structurile acestea militarizate nu au voie să aibă sindicat. Ori, iertați-mă, eu am vorbit de și când practicam exclusiv avocatura, le-am spus că am avut clienți și din poliție, nu erau cu fustă, erau oameni demni ca lumea, fără unghii făcute, fără buze. Eu cred că unora dintre ăștia cu fuste nu le-a umflat nimeni botul ăla să fie botoxați așa. De botox mă refer, nu nimic altceva, nu, că eu nu sunt violentă, n-am. Dar Valer se pare că a deranjat și mai toate dosarele lui, adică absolut toate. Sunt de ce el iese în live-uri, că nu are dreptul, de ce iese în costumul de polițist. Eu vă spun un singur lucru, legea asta a
a poliției române este total greșită și încalcă foarte, încalcă grav drepturile fundamentale ale omului și ale angajatului. Indiferent cât de structură militarizată e, tu nu poți să impui, tu nu poți să interzici niciunei categorii să aibă sindicat. Cum nu poți să interzici niciunei categorii să facă grevă, cum sunt magistrații, de exemplu, că au găsit o posibilitate și fac protest. Da? Protest, dar e grevă, de fapt, la bureală. Dar cu cine să te judeci? Cu ei înșiși, pe bune, adică despre ce vorbim? Deci nu poți. Orice profesie are dreptul și la sindicat, nu există excepție. Excepția îți anulează un drept fundamental. Și la grevă. Păi, tu cum poți să rupți pentru drepturile tale? Bun, pe motocicleta lui Covaci s-au urcat 11.000 de politicieni, nu e problemă de așa ceva. Cu Covaci au făcut poze o groază de politicieni. Dar dosarele lui le-am adus la Comisia pentru Cercetarea Buzor. Eu personal am fost și am vorbit și cu Bode, am vorbit acum și cu Predoiu. Tot timpul invoc că știi că statutul nu, bă, vouă nu vă place transparența. Voi jucați teatru și considerați că nimeni nu are dreptul să știe ce e în ograda voastră. Bă, vă spun un singur lucru, atâta timp cât sunteți plătiți toți din bani publici și acel minister aparține statului român și nu e un minister privat, să știți că aveți obligația la transparență. Nu poți să obligi sau să interzici vreunui polițist să vorbească despre problemele pe care le are și pe care le are ministerul. Doi la mână. Ce a fost cel mai deranjant a fost că nu e pentru prima dată în istorie, am mai cunoscut polițiști care au amendat CNAIR-ul, ăștia cu drumurile, că tot vă arătam eu. Este într-adevăr unul din puținii pe o mână avem polițiști care amendează Compania Națională de Autostrăzi și Infrastructură Rutieră, pentru că așa spune legea. Vă mai aduceți aminte, în urmă cu vreo 10 ani, cred că, o fetiță, mi se pare că era minoră, într-un accident, din cauza că nu erau parapeții ăștia pe drumurile publice unde sunt obligatorii, fetița a avut un accident și i-a retezat mâna. Vă mai aduceți aminte? Evident că fata a câștigat, nu știu cât a avut, 1 milion de euro, 2 milioane de euro, nu știu, a avut mai multe, căutați pe Google, a avut foarte mult de suferit. Știu că noi avocații discutam între noi, mai dădeam idei, mai nu știu ce. Cert e că a fost, mi se pare, cea mai mare despăgubire care s-a dat vreodată într-un caz de acest gen. Și evident, obligarea CNAIR-ului să pună parapeții respectiv, să repare pe absolut toate tronsoanele. Eu personal am făcut nenumărate reclamații la CNAIR. Păi pe cine avem noi la drumuri? Pe domnul Grindeanu. Domnul Grindeanu, un PSD-ist care fuse cândva și prim-ministru și care are dorința de a ajunge președintele României, dacă nu știați. Este prieten cu Ciolacu, stau tot timpul bot în bot, dar domnul Grindeanu are o grupare care îl sapă pe Ciolacu, pentru că și Ciolacu vrea să ajungă președintele României. Acolo se sapă unii pe alții, dar se pupă bot în bot. Și își ficuțite pe la spate cât pot. Domnul Grindeanu, care i-ar fi cunoscut cu desfințarea spitalelor CFR, iar mă pot lăuda, ce să fac și eu, dacă am fost singurul parlamentar care a luat atitudine și am scris despre privatizare, am făcut plângeri penale, am făcut interpelări pentru a salva spitalele CFR, am sesizat pe toată lumea, ce să, dacă poporul român tace, dormi în pace. Dar eu totuși îmi fac datoria de a vorbi și de a vă expune tot ceea ce este, ce observ și ar trebui să știți.
Deci problema lor a fost că de ce Covaci a amendat CNAIR-ul, adică vezi doamne Grindeanu, pentru că așa se demonstrează că de fapt aici care e problema din spate. Vine Ministerul Justiției și spune, bă, nu-i mai dați apă la moară lui Valer ăla, dați-l afară, că se mai au naibii și alții după el. Și urmă vin oamenii în instanță și noi trebuie să le dăm despăgubiri. Și cine plătește? Păi plătește despăgubiri Ministerul Transporturilor. Păi da, dar e vorba de bani mulți. Și pe urmă ce se întâmplă? Păi ce se întâmplă? Aude UE, care pe urmă vine în control. Și ce se întâmplă dacă vine în control? Păi nu mai putem fura, frate, dacă vine în control. Că au grijă de banii lor, știți de ce? Că-s banii tuturor țărilor, nu numai ai României. Și Germania, și Franța, și Spania, și Italia. Dacă ni se sistează nouă banii pentru... sau dacă avem sancțiuni, atunci iau ei mai mult și noi mai puțin. Totul e un interes rațional.